Astăzi vorbim despre fabrica de diamante a lui Nicolae Ceaușescu, una dintre cele mai profitabile afaceri pe care le-a avut România vreodată, o afacere care producea diamante sintetice care erau folosite în tehnologia forării gazelor naturale și a petrolului. Profitul era de sute de milioane de dolari, era profitabil chiar și după Revoluție, însă băieții deștepți au distrus această fabrică, au pus-o pe butuci, au falimentat-o și au vândut-o pe bucăți. Fabrica era în București, pe bulevardul Timișoara, la numărul 8A, și pe locul acestei fabrici s-a ridicat un parc de distracții care mergea pe pierderi. Cu alte cuvinte, băieții deștepți care au falimentat toată industria și economia românească au falimentat și această afacere, care era una dintre cele mai profitabile afaceri ale României din toate timpurile și una dintre cele mai profitabile afaceri de diamante din Europa și din lume. Erau doar trei țări care produceau diamante sintetice la acea vreme, pe vremea lui Ceaușescu, și acele țări erau Statele Unite ale Americii, Suedia și fosta URSS. Ceaușeștii au mers în vizită la Kremlin, în fosta URSS, la Brejnev. După ce au băut vodka de protocol, Brejnev i-a scos la o plimbare într-un loc ultrasecret, la marginea Moscovei. E o fabrică de diamante. Tovarășa Elena Ceaușescu s-a îndrăgostit pe loc de diamante și le-a numit stele, iar Nicolae Ceaușescu și-a dat seama cât de utile pot fi aceste pietre pentru industria românească. Săpatul după petrol și gaze se făcea cu niște mașinării cu diamante pe cap. Ceaușescu și-a dat seama că ar fi bine să facă și el o fabrică din asta, dar România nu avea tehnologia. Așa că a trimis spioni în străinătate ca să se documenteze. Agenții s-au întors cu un camion de utilaje și kilograme de hârtie, planurile de construcție. Parchează pe bulevardul Timișoara, lângă niște hale dărăpânate. Totul e ultra secret, toți se ascund. Acolo se naște una din cele mai mari afaceri ale statului român din toate timpurile, Rami Dacia. Încep să producă și ajung să facă export în toată lumea. Când vine o comandă mai grasă, angajații cărau diamante cu ligheanul și găleata de colo-colo. După Revoluție, ca mai toate afacerile țării, și fabrica se privatizează. O cumpără foștii angajați cu 8,4 milioane de euro. O parte dintre ei spun că banii au venit de la un controversat om de afaceri. Halele încep să se golească și prin ele apar ba o florărie, ba un service, ba un print shop. Diamantele se cară în cutii mici cât flacoanele de algocalmin. Încep să se dărâme clădirile, fabrica se vinde la fier vechi. Și omul de afaceri își ridică pe ruinele fostei fabrici cel mai mare parc de distracții din București. Și mai este de menționat că această fabrică de diamante era profitabilă și după Revoluție, însă a fost falimentată voit, pentru că terenul de sub această fabrică ar fi valorat 20 de milioane de euro și mulți râpneau la acest teren. Așadar, ce mai e de spus? Mai este de spus încă un amănunt. Din acești bani pe care din 1974 s-a înființat această fabrică și a pornit cu o singură presă, Ioan Mihai Pacepa era cel care, fostul general de securitate, era cel care coordona spionii trimiși în Suedia, în America și în fosta URSS, a reușit prin agenții săi să convingă un suedez să trădeze
poporul suedez și să trimită planurile acestei prese și presa propriu-zis a trimis-o pe bucăți, venind și el în România ca să ajute la ansamblarea acestei prime prese cu care se făceau diamantele sintetice atât de valoroase. Acest suedez a primit numele de cod cap pătrat. În timp, în decurs de 2 ani de zile, presele au fost multiplicate și în 1976 deja erau aproape 30 de prese care funcționau. Și, cum am mai spus, această fabrică producea profit de câteva sute de milioane de dolari. 80% din banii care au fost folosiți pentru ridicarea casei poporului au provenit din această fabrică de diamante și au fost folosiți banii din această fabrică de diamante pentru plata datoriei externe. Era pe lângă afacerea securității cu arme, o altă afacere foarte profitabilă a statului român, dacă nu mai profitabilă era aceasta cu diamante față de cea cu arme. Și am uitat să spun, privatizarea a început în 2006 și clauzele erau că nu se pot da afară din angajați, nu se poate vinde pe bucăți fabrica, nu se pot vinde utilajele. Până în 2011, deci era clauza pe 5 ani. Ceea ce nu s-a întâmplat, toate clauzele au fost încălcate, angajații au fost dați afară, utilajele au fost vândute la fier vechi, acele prese care valorau fiecare câte 300 de mii de dolari au fost vândute cu câteva sute de lei bucata și Avas a specificat că nu a intervenit pentru că nu a știut de aceste lucruri, pentru că nimeni nu a făcut vreo sesizare în acest sens și pare să că ei au crezut pe cuvânt că fabrica merge în continuare bine și că produce și că totul este în regulă până în 2011.